pardon. Bun, stimați colegi, eu aș vrea noi pentru înainte să începem să verificăm cine dintre colegi este online și cine urmează să se apropie suplimentar. Deci noi îl mai așteptăm pe domnul Tokarzhevski și pe doamna Dragomerețcaia din partea Maiului, dar s-ar putea să fiți online și nu suntem siguri dacă sunteți online sau vă așteptăm fizic. Vă rog să ne spuneți din partea Maiului dacă sunt persoanele care urmau să participe. Stimați domnule președinte, sunt prezent și cu direcții politice și domeniilor spitalului din partea mea, Alexandru Tokarzhevski. Sunt și colegii de la Inspectoratul General de Poliție, domnul Dorin Nistru și Elena Dragomerețcaia. Am înțeles, deci Maiu azi este online alături de noi. Mulțumim. Atunci cred că noi putem să începem. Da? Sunt orele 12.03 și toată lumea pare să fie pe loc. Stimați colegi, în primul rând dați voie să vă salut. Astăzi avem un format de audieri, consultări mai neobișnuit, într-un format hibrid. În sală, alături de mine, sunt domnul ministru Marcel Spătar, domnul secretar de stat Vasile Cușcă, doamna secretar de stat Adriana Cazacu, doamna deputat doamna Manic și totodată și domnul William Masolini din partea șef al Oficiului Consiliului Europei în Republica Moldova. Online vom avea reprezentanții mai multor instituții, inclusiv doamna Bănărescu, avocata poporului, pe care vreau să o salutăm și să verificăm dacă este alături de noi. Este, o vedem și pe ecran. Și reprezentanții UNICEF-ului, doamna Cutasevici din partea primăriei municipiului Chișinău. Este doamna Cutasevici? Bună ziua, sunt. Da, este și doamna Cutasevici și reprezentanții altor autorități publice locale. Deci scopul evenimentului nostru de astăzi este să discutăm aspecte practice privind implementarea legii privind măsurile și serviciile destinate copiilor cu un comportament deviant, care cunoașteți bine că a fost aprobat în 2018, și să vedem în ce măsură lucrurile care sunt scrise în această lege se aplică și în practică sau au rămas încă la etapa unor deziderate. Pentru pregătirea acestor audieri publice, noi am solicitat informații de la mai multe instituții vizate, am recepționat-o, își rugăm astăzi să avem prezentări din partea mai multor instituții, în special a Ministerului Muncii și Protecției Sociale, să audiem poziția Ministerului Educației, poziția Ministerului Afacerilor Interne și să auzim și părerile colegilor din autoritățile publice locale referitor la situația nemijlocită în teren. Eu aș vrea mult să ieșim de la aceste audieri cu o înțelegere clară a situației care există la moment și o abordare privind pașii care trebuie să întreprindem mai departe. Eu intuiesc care o să fie concluziile discuției și enunțarea problemelor existente. Aș vrea să ne focusăm mai mult pe partea de soluții și pe ce urmează să facem mai departe, în special pe dimensiunea Ministerului Muncii și Protecției Sociale, dar nu doar, și să avem niște decizii clare legate de serviciile care urmează să fie prestate pentru această categorie de copii. Vorbim despre servicii rezidențiale sau nu, înțeleg că aici a mai existat o dezbatere, să ne lămurim pe mecanismul de finanțare. Finanțăm din bugetul de stat, lăsăm la discreția autorităților publice locale și să avem o claritate privind colaborarea interinstituțională. Cumva, astea sunt așteptările mele de la discuția noastră de astăzi. Astea fiind spuse, aș vrea să-i dau cuvântul în primul rând domnului ministru Marcel Spătar cu un cuvânt de salut. Ziua și mulțumesc de invitație la aceste consultări care sunt importante, mai ales în contextul faptului că Ministerul împreună cu alte autorități sunt implicate acum în definitivarea Programului Național pentru Protecția Copilului pentru perioada 2022-2026 și politica în ceea ce privește
susținerea copiilor cu comportament deviant este parte integrantă acestui program național. Noi cunoaștem că există dificultăți de implementare a legii 299 din 2018, care prevedea niște măsuri ce nu s-au regăsit sau s-au regăsit doar parțial în practică, în special mă refer la crearea centrelor de plasament sau plasarea copiilor cu comportament deviant în servicii de tip rezidențial sau în servicii de tip rezidențial cu specializare înaltă. La Soroca există un astfel de centru care poate fi considerat un proiect pilot pentru moment, care are anumite dificultăți de implementare și nu este utilizat la capacitate maximă. O să discutăm și despre acesta. Eu o să dau cuvântul colegului de la ministerul nostru, domnul Igor Chișcă, șeful direcției specializate, care a pregătit o prezentare mai detaliată. Dar înainte de asta vreau să salut cooperarea cu Consiliul Europei și prezența domnului William Masolan, cu care noi acum suntem în cadrul unui parteneriat și în cadrul proiectului Protejarea copiilor împotriva violenței și prevenirea acesteia, inclusiv în mediul online. Consiliul ne va ajuta cu expertiza legii și în baza acestei expertize vom avea un raport cu concluzii și recomandări ce ne va permite să îmbunătățim practica de implementare a legii respective și, eventual, dacă va fi necesar, să operăm și modificările împreună cu colegii din Parlament. Și acum, așa cum am zis, o să-i... Nu știu domnul dacă ministru, este cazul dacă acum sau mai târziu. Înainte de a trece la prezentări, să-l rugăm și pe domnul Masolan să vină cu un cuvânt de salut. Sigur, pentru sigur, mulțumesc. Toți cei prezenți astăzi, mulțumim. Thank you very much, Mr. Chair. Dear members of Parliament, Minister, ladies and gentlemen, thank you very much for this invitation, during this meeting, which addresses the important and difficult issue related to the deviant behavior of children. The Council of Europe acknowledges the difficulty for its member states to deal adequately with this issue and has adopted a number of standards, reports, and recommendations to support member states in dealing with children in conflict with the law in an overall context of child-friendly justice system. I want to refer in particular to point 38 of the Council of Europe guidelines on child-friendly justice, which makes this overall principle very clear. The right of all children need to be respected, including the rights of those children who breach the law. A strictly punitive approach is not in accordance with the leading principles of juvenile justice. Point 80 of the guidelines is even more explicit by stating that in general, a preventing and reintegrating approach should be promoted and implemented in matters of juvenile justice. Juvenile systems often do not sufficiently recognize and address the specific needs of children in contact and conflict with the law. The best interests of children and their views are not always sufficiently addressed. In this context, the National Action Plan of the Council of Europe for the Republic of Moldova 2021-2024 and the Council of Europe Strategy for the Rights of the Child 2022-2027 provide the juvenile justice field as a priority. The strategy mentions further methods available to member states for implementing standards. I won't go into the details, and this will be part of our discussions, but specifically mention the support to support the development of alternatives to detentions of children in conflict with the law and encouraging member states to raise the age of criminal responsibility. Ensure children's access to child-friendly complaints mechanism,
and support the prevention of juvenile justice proceedings by developing a model for prevention strategies. The Council of Europe is committed to protecting children's rights in member states. Therefore, and it was already mentioned by the minister, in follow-up to two projects dedicated to protection of children in Moldova from violence implemented since 2019, the Council of Europe will continue with a new project as of 1st of January this year. Within this phase, focus will be given to juvenile justice elements, including children with deviant behavior, as well as accountability of the information and technology private sector for online child sexual abuse materials and violence against children. Very concretely, for the topic that is the center of our discussion today, the Council of Europe will, in the context of this project, be in a position to support the national authorities in developing the services provided to children with deviant behavior. In particular, a peer review of the Law 299 of 2018 that was mentioned, and which is at whose implementation is at the core of our discussion today, to identify any shortcomings or gaps of the law and provide recommendations to improve it further. We can also support best practice exchanges through dedicated conferences and capacity building exercises. Support the development of needed tools and internal standards to put in place and to set up the mechanism provided by the law. And also develop specific training material and deliver trainings for staff working in this system when it is established. I would like to note that in the process of implementation of the plan's activities, the Council of Europe will follow the guidelines on child-friendly justice adopted by the Committee of Ministers of the Council of Europe on 17th of November 2010 and other relevant standards in this area. I hope that following this meeting, we will have further clarity on the stage of executions of the law on measures and services for children for, with deviant behavior, as well as the needs in this field for more efficient intervention of all of us. In conclusion, let me reiterate the commitment of the Council of Europe to continue working with the authorities of Moldova in close cooperation with all other national and international partners to address this issue of deviant behavior of children in a way which is consistent with its principle and recommendations. I thank you once more for your invitations and wish you success in your endeavors. Thank you. Mulțumim foarte mult, domnule ministru, domnule Masolen, pentru cuvintele noastre de salut. Aș vrea acum să trecem la partea prezentărilor din partea instituțiilor, autorităților publice și centrale, în primul rând, dar aș vrea să avem niște prezentări foarte succinte și punctuale. Avem legea, ce funcționează, ce nu funcționează, cunoaștem câți copii sunt, cunoaștem câți din acești copii și prin ce măsuri de protecție sunt astăzi asigurați, ce s-a întreprins, ce nu s-a întreprins și care, din perspectiva fiecare instituție, ar fi pașii prioritari. Dar rugămintea e să fim succinți și onești în prezentările pe care le avem. Mersi și, în primul rând, vrem să-l rugăm pe domnul Vasile Cușcă din partea Ministerului Muncii și Protecției Sociale să vină cu o scurtă informație. Domnul Igor Chișcă, șeful direcției, va prezenta. Domnul Chișcă, bine, domnul Chișcă din partea Ministerului, vă rugăm. Bună ziua, stimați colegi, stimate domnul președinte, onorată asistență, stimați colegi, bună ziua. Pentru început, aș dori să spun că mă bucur că ne-am adunat într-o echipă mai largă să discutăm subiectul respectiv, ce ține de aplicarea legii 299, ce ține de măsurile și serviciile destinate copiilor cu comportament deviant, și totodată să abordăm și subiectul ce ține de copii străzi.
pentru început, așa cum și domnul președinte comisiei a menționat, a fi foarte succint și am să trec direct la subiect. Pentru început aș dori să menționez faptul că aceste două categorii de copii ar trebui să fie abordate în mod separat, astfel încât să abordăm și să creăm servicii sociale distincte pentru fiecare categorie de copii, care le-am menționat la momentul de față. Dacă vorbim de copiii care sunt în situații de stradă, așa numiți noi aici, putem să vorbim de cadrul normativ care este dezvoltat în acest sens. N-am să mă repet despre toate prevederile cadrului legal și aici mă refer la legea 140 cu articolul 8 și cu toate situațiile de risc care sunt prezute în el, care cu siguranță se va modifica în urma aprobării Programului Național pentru Protecția Drept Copilului pe anii 2022-2026, dar despre acest fapt o să discutăm ulterior. Aici, la fel, aș dori să discut și despre acea hotărâre de guvern 270, care nemijlocit vizează toți angajații autorități publice centrale și locale care au obligația să se autosesizeze și să întreprindă toate măsurile în vederea asigurării bunăstării copilului atunci când interesul lui o cere. La fel, n-am să mă refer câți copii au fost luați în evidență pe parcursul anilor trecuți, dar noi această statistică o avem, în cifrele ne arată la momentul de față că avem un număr de copii care cu siguranță trezește careva semne de întrebări și de ce nu sunt dezvoltate servicii sociale corespunzătoare pentru necesitățile acestor copii. Și foarte important deja să vorbim și despre acea lege 299, despre acest subiect noi deja de mai multe ori cu dumneavoastră am discutat, am constatat acele probleme. Aș dori pentru început să comunic pentru unii dintre dumneavoastră că Ministerul Muncii și Protecției Sociale, în parteneriat cu UNICEF Moldova, cu IRP, a întreprins măsuri astfel încât să punem în implementare legea 299, am gândit, am elaborat mecanismul intersectorial de cooperare în acest sens și totodată acest proiect a fost propus spre consultare autorităților tutelare locale și teritoriale. Despre acest fapt mulți dintre dumneavoastră cunosc și aici mă bucur încă o dată că sunt prezenți reprezentanții autorităților tutelare, care la rândul lor au comunicat atunci când noi am consultat acel proiect că acele forme de protecție care în mijlocit vizează copiii care au un comportament deviant în contextul legii 299, nu totalmente o să acopere necesitățile și problemele care apar datorită comportamentelor respective. Și atunci, în comun, inclusiv și cu societatea civilă, cu unii reprezentanți a societății civile, am luat decizia că este necesar să studiem practicile internaționale în acest sens, să îmbunătățim acel mecanism intersectorial de cooperare și ulterior deja să definitivăm acea hotărâre de guvern și ulterior deja să o promovăm. La final am să vorbesc și despre acest aspect, la ce etapă ne aflăm cu pe segmentul respectiv. Dar până atunci aș dori să menționez și încă o problemă care a apărut care de fapt este. Așa cum și s-a menționat că legea respectivă a fost aprobată în 2018, dar a intrat în vigoare la 1 ianuarie 2020, dar pentru bună funcționare acestei legi era necesar, de fapt, să fie aprobată nemijlocit acea hotărâre de guvern care aprobă mecanismul intersectorial de cooperare. Și a doilea moment, această lege prevedea și aprobarea de către guvern a unei hotărâri care va reglementa modul de organizare și funcționare a unor servicii de tip rezidențial, care la momentul de față nu se regăsește în cadrul legal al nostru, inclusiv în legea 123, dacă să vorbim de serviciile sociale care sunt destinate inclusiv copiilor. Și aici am să mă refer la cele două forme care se referă la plasamentul în serviciu de tip rezidențial și plasamentul în serviciu de tip rezidențial cu specializare înaltă. Repet, astfel de servicii în cadrul normativ nu se regăsesc, noțiunile acestor servicii nu se cunosc, dar noi am considerat că
odată cum va fi aprobat ordinul ministrului prin care a fost aprobat regulamentul cadru de funcționare a centrului de plasament temporar pentru copii separat de părinți care este situat în municipiul Soroca, o să pilotăm și o să vedem care sunt concluziile și rezultatele pilotării pentru copiii respectivi care manifestă un comportament deviant în contextul legii 299. Aș dori să fac o remarcă nemijlocit că acel regulament este inclusiv destinat pentru această categorie de copilaj. În urma audierilor anterioare s-a constatat că autoritățile tutelare sau reprezentanții autorităților publice nu cunoșteau despre existența centrului respectiv, astfel încât am întreprins măsuri pentru informarea suplimentară a tuturor actorilor cheie cu atribuții în domeniul drept copilului că astfel de serviciu există, de astfel de servicii pot beneficia copiii, dar noi conștientizăm că nu în măsură în care este prevăzut nemijlocit în legea 299. Dar nemijlocitul este serviciul respectiv, este destinat copiilor cu probleme emoționale complexe. Și un moment foarte important, probabil aici va fi util pentru reprezentanții autorităților tutelare, că plasamentul în serviciul respectiv, despre care vorbesc eu, care este situat în Soroca, se efectuează prin intermediul Agenției Naționale de Asistență Socială și este destinat pentru beneficiari cu vârsta dintre 12 și 18 ani. În cazul în care va fi necesar să prezint o informație mai detaliată despre ce serviciu o am să o fac, dar aș dori să trec nemijlocit mai departe la acțiunile care urmează a fi întreprinse astfel încât această lege să fie pusă în aplicare. Așa cum noi și ne-am propus în cooperare cu partenerii dezvoltare, dar noi planificăm în perioada exact următoare să facem o evaluare sau o expertiză a acestei legi 299, să vedem dacă ea în totalmente corespunde interesului superior a copilului, din motiv că, iarăși, făcând referire la consultările pe care noi le-am avut inclusiv cu dumneavoastră, cu unii reprezentanți a societății civile, cu reprezentanți autorităților tutelare, să vedem însuși dacă acele servicii care sunt stipulate în legea 299 ar trebui să regăsească în legea actualizată, în versiunea nouă a legii. Și după caz, care o să luăm în considerare acele constatări, concluzii, recomandări a raportului de expertiză și o să procedem mijlocit la întreprinderea acțiunilor specifice în acest sens. Și aici este vorba prima acțiune care trebuie să fie efectuată, este vorba de aprobarea acelei hotărâri de guvern ce ține de aprobarea mecanismului intersectorial de cooperare. Doi, noi, așa cum discutam și cu colegii în interiorul Ministerului, noi trebuie să dezvoltăm servicii de tip familial specializate în acest sens, da, noi trebuie să avem asistenți paritali profesioniști, noi trebuie să avem părinți educatori din cadrul caselor de copii de tip familial care sunt specializați și pot acorda servicii specializate copiilor respectiv, dar totodată noi trebuie să examinăm și posibilitatea în cazul în care va fi agreată cu dumneavoastră că este necesar să fie dezvoltate și servicii rezidențiale, atunci o să examinăm și această posibilitate și o să întreprindem măsuri în acest sens. Dar să mă refer la acel raport de expertiză, vorbeam de perioada exact următoare, ca deadline noi ne propunem până în luna aprilie că acest raport deja să fie efectuat a legii respective și imediat după aprobarea acestui raport, inclusiv care va fi consultat cu dumneavoastră, să procedem la perfecționarea acelui proiect de hotărâre de guvern ce țin de mecanismul intersectorial de cooperare și să îl promovăm spre aprobare. De asemenea, e foarte important de menționat și despre o acțiune specifică în acest sens, care însuși a venit datorită consultării cu societatea civilă, despre necesitatea creierii și asigurării
funcționării centrului de reabilitare și tratament pentru copii consumatori de alcool, droguri și sau de alte substanțe nocive. Da, noi cu toții cunoaștem că din această categorie pot face parte inclusiv și copiii care manifestă un comportament stradal și copiii nemijlocit care au un comportament deviant în sensul legii a nemijlocit a legii 299. Ca un rezumat, asta am vrut să vă spun dumneavoastră, cu siguranță o să răspund la toate întrebările dumneavoastră în cazul în care o să fie. Mersi. Mulțumim mult pentru prezentare. Deci, eu înțeleg în felul următor. Noi hotărâri de guvern privind mecanism intersectorial nu avem, este un draft. Hotărâri de guvern privind serviciile de tip rezidențial, fie că e specializat sau nu, la fel nu avem. Claritate privind supravegherea specializată dincolo de ceea ce e scris în lege, la fel nu avem. Și plasament în serviciu de tip familial specializat, la fel nu avem. Deci, efectiv, niciuna dintre măsurile de suport astăzi, bun, supravegherea specializată înțeleg că se aplică, dar nu există niciun fel de detalii, un regulament a acestui serviciu, ne mai vorbim de anumit standard, eu mă uit că aici scrie, de exemplu, în lege că trebuie să urmeze programe de consiliere sau psihoterapie acești copii, că urmează ei sau nu, probabil nu urmează. Deci, efectiv, niciuna din aceste măsuri, la această etapă, nu este reglementat suficient, deși unele dintre ele se și implementează, de exemplu, supravegherea specializată, mai mult formal. În sens că am văzut din raportul MAIU-ului că ei raportează că copiii plasați în supraveghere specializată sunt. Ok, deci am constatat partea asta. Partea următoare, deci care sunt așteptările față de raportul care o să-l dea Consiliul Europei? Eu presupun că eu o să zic că lucrurile nu stau bine, că trebuie ceva de făcut și o să revenim de fapt la aceleași constatări pe care le avem noi astăzi. În esență o să constatăm încă o dată ceea ce am constatat astăzi, doar cu girul unor experți externi, ceea ce întotdeauna e bine. Dar o să mai pierdem vreo 4 luni până o să ne vină un raport care o să ne zică că legea care noi știm că nu funcționează, nu funcționează. Noi până în aprilie putem face ceva? Dacă îmi permiteți să răspund eu, da, trebuie să facem, nu doar putem. A fost creat acest centru de plasament temporar fără ca să existe mecanismul de referire a copiilor în acest centru. Și noi, conform statisticilor, în anul 2020 am avut în jur de 100 de copii care s-ar fi încadrat în definiția legii. Dintre acești 100 de copii, capacitatea centrului ar putea acoperi la nivel național doar 10%, dacă ar fi ocupate toate locurile, dar acolo sunt doar 4 copii astăzi. Și care nu corespund definiției. Ce spuneți? Și care nu corespund definiției. Asta nu știu. Am fost în centru celălalt, dar... În fine... A fost creat acest serviciu, el, chiar și definiția lui, regulamentul de activitate, îl definește mai larg decât strict legea 299, da? E vorba de centru de plasament pentru copii separați de părinți, care cumva include și categoria aceasta specifică. Sunt niște servicii mai specializate decât în cadrul CCTF-urilor sau APP-urilor sau ale altor servicii de plasament rezidențial care există. Inclusiv societatea civilă, mă refer la centrele care sunt implementate de partenerii din societatea civilă create. Dar principala problemă acum este, într-adevăr, lipsa acestui mecanism de cooperare, de referire a copiilor, ca ei să ajungă acolo în aceste centre. Mai mult, corect ceea ce mi-au zis colegii de la minister, dar eu am încredere în ei și cred că e corect. A existat și o reticență în a crea astfel de centre pentru a nu recrea un sistem rezidențial. Noi ne dorim dezinstituționalizarea copiilor și atunci, ceea ce a menționat și domnul Chișcă și eu sunt de acord, următorul pas este definirea unor servicii de asistență parentală profesionistă specializată pentru astfel de copii care să fie într-un cadru normativ un pic mai avansat și poate și cu o finanțare un pic diferită, diferențiată, pentru că sunt niște servicii mai specializate. Asta ar fi următoarea etapă. Dar în rest, domn președinte, sunt de acord cu
aprecierile dumneavoastră și într-adevăr avem mult de lucru pe această dimensiune, dar încă o dată eu revin. Asta se încadrează în Programul Național pentru Protecția Copilului și noi putem să ne mișcăm repede pe aceste dimensiuni, pentru că eu am înțeles că există proiecte de hotărâri de guvern care vor fi reavizate cu celelalte ministere și sper să ne mișcăm repede, să nu așteptăm expertiza Consiliului Europei. Da, mersi mult. Eu doar înainte să dau cuvântul celor de la MAI, o precizare referitor la centrul din Soroca, pentru că noi împreună cu Comisia l-am vizitat săptămâna trecută. Deci acolo sunt într-adevăr 4 copii, dintre care unul singur este comportament deviant, ceilalți sunt copii fără părinți, pur și simplu. În centru, per copil, cheltuie lunar 81.000 de lei. Sunt 23 de angajați la 4 copii la moment. Cred că banii ăștia, dacă i-am dat unui asistent parental profesionist, ar fi alte situații. Și nu există o claritate despre servicii specializate care se oferă acolo. Deci e același psiholog, kinetoterapeut clasic, care există peste tot, fără ca să se ofere ceva deosebit în cadrul acestui centru. E stație destul de comodă pentru toată lumea care participă la moment în centru. E super reparat, dotat, situația e minunată, doar că copiii nu sunt și nici nu sunt copii din categoria care ar trebui să fie acolo. Și încă și serviciile nu sunt. E rezidențial, efectiv. Cam asta e situația cu centrul de la Soroca. De asta aici trebuie să spunem lucrurile pe nume, pentru că știu că ceilalți colegi la minister cumva îl dau ca exemplu de un prim pas. Nu este un prim pas în direcția asta. Acum aș vrea să vorbim cu cei de la MAI, dacă pot să ne spună din perspectiva lor, dacă ei au duc o evidență. În general, partea asta de statistică, cine are statistica pe acești copii? Ea de unde originează? De la MAI originează? Presupun de la MAI. Da, și ulterior, cum procedează mai un raport cu copiii respectivi și ce opinie au ei cu referitor la situația la zi pe dimensiunea asta? Mersi. Oricine vrea să intervină, domnul Tokarzhevski, doamna Nistor... Bună ziua, domnul Tokarzhevski. Stimați colegi, da, ce dacă colegul... Și vă permiteți să facem pe o prezentare și de vreo intervină colegii de la GPS. Fără suficient. Da, vă rugăm. Stimați domnule președinte, asistență, stimați colegi, bună ziua. Vreau să vă... Să fac o succint prezentare referitor la implementarea legii nr. 291 privind măsurile servicii destinate copiilor cu comportament deviant. Deci, cele mai de bază ordine care fac referire la implementarea prevederilor legii, noi le avem aprobate, evident că urmează a fi modificat, completate, după aprobarea noului mecanism. La fel, următorul slide foarte succint sunt ordinele care sunt în aplicare în ideea implementării legii nr. 140, deci legea privind protecția specială a copiilor aflați în situații de risc. Aici vreau să menționez că înainte de a intra în vigoare legea nr. 299, atât Inspectoratul General al Poliției s-a condus de legea nr. 140, anume minorii cu un comportament deviant care sunt sub răspunderea penală. Și erau identificați ca fiind copiii aflați în situații de risc, căzând sub incidența legii nr. 140. Cum s-a menționat, lipsește acest mecanism de implementare a legii nr. 291. Practic, se acoperă cu mecanismul actual aprobat prin hotărârea de guvern nr. 270. Foarte succint referitor la rezultate, deci ce ține de articolul 16 al numărul 3 al codului contravențional. Deci au fost 78 de materiale cu cauze contravenționale în adresa administrației exterioare, în adresa administrației publice locale pentru probleme de număr. La fel avem 6 demersuri în instanță de judecată
în vederea aplicării măsurilor de constrângere cu caracter educativ, conform articolului 149 și conform articolului 111 de legea numărul 291, ce ține strict dreptul de implementare a legii numărul 294 de demersuri, deci aceste demersuri se referă la cazurile care nu urmăresc elementele constitutive a contravenției și infracțiune, pentru care 145 au fost examinate și au fost luate decizii de supraveghere a comportamentului copilului, încredințarea și supraveghere a părinților. În urmă, la celelalte rezultate, au fost efectuate un fel de campanie, activități informare și sensibilizare, la fel am implicat în mai multe programe și proiecte în desfășurare. Sunt pe care am văzut în vreun că nu la un moment lipsește acest mecanism care se spune în aplicare. Avem, nu putem să spunem, o colaborare cu autoritatea locală și cu directorul copilului, se începe și la implementarea mecanismelor menționate. Și, respectiv, referitorul la recomandări de NTSPS, prezentarea este la dispoziție, în cazul în care vă fost necesar suplimentar dat statistici, vă prezentăm conform solicitării. Mulțumim mult, colegi. Da, dacă vor și ceilalți colegi la mai eventual să intervină, dacă nu... Aș avea o scurtă întrebare legată de faptele penale. Deci, să înțeleg că avem doar 6 copii care au comis fapte de natură penală și asta ar însemna 6 potențiali beneficiari de măsuri de tip rezidențial la această etapă, da? Sau sunt mai mulți? Da, deci se referă numai la cazurile care de răspundere penală. Și necesitatea aplicării de măsurilor de constrângere judecative conform articolul 4 din Codul Penal și sunt mai multe măsuri, este avertismentul, este încredințarea minorului pentru supravegherea părinților, obligarea minorului, dar sunt și cazuri în care nu au întâlnit elementele infracțiunii, adică nu este un caz de precedență sancționării unui articol. Dar ar fi corect, spunem că avem cel mult 6 copii, în sens că poate din ăștia care au și comis anumite fapte penale, poate unii nu necesită instituționalizare într-o formă anumită, pot rămâne în continuare în familie, au familie, deci nu e nevoie să fim atât de duri, dar oricum dacă și-am vorbit de volumul necesar, sunt maxim 6, da? Asta e pentru anul 2021. Aceste cazuri sunt pe parcursul anului 2021. Da, aveți statistica și pentru anii precedenți de curiozitate sau puteți ulterior eventual să ne furnizați? Putem ulterior prezenta. Am înțeles. Mersi mult pentru clarificări și vreau să rog mult și pe doamna avocata poporului, doamna Bănărescu, să intervină din perspectiva lor și după aia revenim la Ministerul Educației. Bună dată, Sfință, bună ziua, Excelență, domnul Wilson. Într-adevăr, este o temă foarte importantă și vreau să apreciez această acțiune a Comisiei Parlamentare și exact v-ați focusat pe legea care este practic doar pe hârtie, este o lege nefuncțională, în demersul care l-am expediat anterior de a organiza dezbateri publice și pe subiectul copiii în situații de stradă. Am discutat exact și legea 299, având în vedere că legea ar putea, cum spunea și reprezentantul Ministerului, domnul Chișcă, să se vadă o categorie, o parte din copiii care duc un mod de viață stradal, să cadă să fie subiect acestei legi. Și au fost atunci foarte multe discuții la această ședință și în unanimitate voi spune această decizie și inclusiv ce au vorbit reprezentanții Ministerului Muncii Protecției Sociale. În viziunea mea, ca și avocată poporului, situația copiilor care au intrat în conflict cu legea, copiii care au un comportament deviant, practic am reflectat-o prin lipsa unui cadru normativ și am indicat în rapoarte necesitatea creierii unui cadru legal.
a apărut, a fost adoptată legea respectivă. Mai mult, în 2017, împreună cu câteva organizații neguvernamentale, am organizat un studiu și o conferință în care, bazându-ne pe practica României și Lituania, apropo, o practică foarte bună, care ar putea fi aplicată și la noi, Republica Moldova, vorbind la fel despre categoriile copiilor care au un comportament deviant. Asta înseară, acum în general trebuie să fugim. Vreau să zic doar despre lege doar atât. Este o lege nefuncțională. De aia e greu acum reprezentanților Ministerului Muncii Protecției Sociale, Ministerului Afacerilor Interne să vorbească despre realizare. Că nu este mecanism. Nu funcționează această lege și nici nu putem să vorbim, este ea eficientă sau nu este eficientă, pentru că răspunde ea necesității copiilor, asigură respectarea drepturilor copiilor care au un comportament deviant, dar nu este corect nici acest cuvânt, deviant. Este vorba de copii cu un comportament emoțional complex. Legea este nefuncțională, ministerele n-au elaborat acel mecanism și nu știu dacă mai trebuie de elaborat acest mecanism pe o lege care noi nu știm și cum spui. Salut inițiativa de a face un screening a acestei legi și nu trebuie să fie bazat doar pe comportamentul deviant, dar trebuie să fie o lege care corespunde respectării drepturilor copiilor cu un comportament emoțional complex. Totalmente lipsește comportamentul preventiv, da, prevenirea. Copilul care are deja un comportament deviant, el deja este o consecință și o lege ar trebui să aibă prevenire. Ce facem noi prin această lege? Am identificat copilul care are comportament deviant și încercăm să-l plasăm fie într-un serviciu sau altul, sau în responsabilitatea părinților. Deci, la momentul de prevenire, noi nu avem acest comportament și de aia ne este foarte complicat să soluționăm problema acestor copii. În opinia mea, trebuie organizat acel screening și să apreciem disponibilitatea Consiliului Europei de a face o analiză acestei legi. Și doar după analiza acestei legi de mers pe elaborarea mecanismelor eficiente. Până ar fi acest rezultat, la moment noi putem foarte bine să aplicăm mecanismul legii din 270, mecanismul intersectorial. Apropo, în raportul care l-am făcut privind eficiență și eficacitatea mecanismelor intersectoriale, vreau să zic că noi vorbim că ele nu sunt eficiente, nu se realizează în deplin responsabilitățile, autoritățile tutelare nu sunt pregătite, nu avem specialiști pregătiți. Sunt foarte, foarte, foarte multe probleme care noi trebuie să le rezolvăm, dar nu așa pentru o lege nefuncțională. Legea la moment și noi astăzi discutăm despre, eu apreciez mai eu, Ministerul Afacerilor Interne, că ei deja aplică această lege neavând acel mecanism și domnul Nistor vorbește că ei aplică legea mecanismul din 270. Poate este cazul să revedem acest mecanism. Și eu referitor la acel centru specializat, rezidențial. Practica internațională arată că sunt și aceste centre specializate, dar trebuie să țină cont de ca acest centru să răspundă necesităților copilului. Să vedem practica negativă care am avut-o și într-adevăr copilul să aibă acel confort și acea asistență de care are nevoie. Deci este vorba de prevenire, autoritățile tutelare să lucreze foarte mult cu părinții, pentru că noi vorbim despre cei copii unde este eșecul parental și activitatea insuficientă și necalitativă a autorităților publice teritoriale. De ce? Nu au experiență, nu au cadre. Noi nu avem acel specialist, domnul președintele comisiei care am vorbit nouă dată și el trebuie să consolidăm capacitatea autorităților. La acest compartiment noi avem restanță foarte serioasă cu copiii care au comportament emoțional complex. Acești copii trebuie să fie identificați din timp până ajunge la faza când copilul intră în conflict cu legea. Este un copil cu comportament deviant și sunt de acord.
că el trebuie să beneficieze de servicii calitative, psihologice, de reabilitare pe toate domeniile și doar atunci. Eu cred că noi la moment, toate ministerile, toate autoritățile publice, locale și centrale, la moment trebuie să vorbim ce ar trebui să prevadă această lege. Acest mecanism, hai să zicem mecanism, care urmează să fie adoptat. Pentru că la moment vorbim de acel serviciu de la Soroca, eu vă spun sincer, eu nu știu. Noi n-am văzut regulamentul, că el nu este. Noi plasăm copii și plasăm copii, statutul este cu un alt statut. Aici la fel încă este o încălcare de lege. Vedem o soluție temporară care nu are un cadru normativ. Opinia mea, pe general, domnul președinte comisiei, domnul Perciune, este că trebuie de revăzut totalmente acest sistem, sistemul de protecție a copiilor cu comportament emoțional complex. Și toate serviciile și toată dimensiunea, de fapt, de asigurare a respectării de copil trebuie să fie bazată pe două mari componente, prevenirea și protecția copilului. Și iată, la prevenire trebuie să fie măsuri de prevenire, la protecție trebuie să fie acele servicii, trebuie să fie servicii calitative și trebuie să fie acolo unde se află copilul, la etapa de prevenire, din localitățile unde copilul crește, se dezvoltă. Mecanismele trebuie să lucreze acolo unde este copilul. Asta este pe scurt ce aș dori și sunt gata cu toate abilitățile pe care le avem și competențele pe care le avem, noi ca și instituție Național de Protecție Drepturilor Omului să intervenim în analize și suport dacă este necesar. Da, mulțumim mult, doamna Bănărescu. Eu aș avea doar câteva concretizări pentru mine, ca mai puțin inițiat. Eventual, ce subînțelegeți dumneavoastră prin emoțional complex? Asta înseamnă comportament antisocial? Care încă nu are... Da, aici este un comportament. Copilul atunci când are un comportament care iese din acele reguli, norme sociale. Am înțeles. Lipsește de la școală, părăsește domiciliu, este mai violent. Deci psihologii au un portret foarte clar ce înseamnă un copil cu comportament psihoemoțional complex. Înțeleg. Noi vorbim de comportament de viand deja când are... Când a încălcat legea. Bun, deci atunci... Asta este o conveniență, mă scuzați. Da, înțelegem, da. Atunci mergem gradual și cumva logic spre Ministerul Educației, în special pe partea de prevenire, da? Totuși copilul se află în școală mult timp, comportamentul emoțional complex poate fi observat, cred că, în cadrul instituțiilor de învățământ. Sub acest aspect, dacă există careva mecanisme de depistare, de consiliere acestor copii, pentru ca să nu ajungă ulterior să aibă un comportament deviant. Vă mulțumesc, stimate domnule președinte al Comisiei Parlamentare, stimați colegi, salutăm și noi inițiativa acestei activități, audierilor publice. Bineînțeles că problema abordată este una complexă, problema pusă în discuție este una complexă, prin urmare necesită și o abordare complexă. Considerăm că necesită o abordare multisectorială sau sectorială. Conform competențelor, Ministerul Educației și Cercetării îi pune accent pe crearea, în primul rând, a unui mediu școlar sănătos și, bineînțeles, că la fel accentuăm rolul psihologului în instituțiile de învățământ general, în ceea ce privește intervențiile psihologice în cazul copiilor cu devieri de comportament. Din start, de la bun început, aș dori să menționez că, având în sistemul nostru educațional, sunt 1240 de instituții de învățământ general, dar la moment în acestea activează 450 de psihologi și încă 53 de psihologi în cadrul serviciilor municipale, raionale de asistență psihopedagogică. Mai există acele echipe mobile pe lângă aceste servicii de asistență psihopedagogică care la caz de necesitate pot să intervină. Fără îndoială că rolul psihologului este constă în prevenirea devierilor comportamentale,
ulterior în identificarea și intervenția psihologică. În conformitate cu prevederile reperilor metodologice privind activitatea psihologului, direcțiile de activitate ale acestuia sunt, după cum am zis, activitatea de prevenție, ceea ce mai denumim profilaxie, evaluarea psihologică și psihodiagnoză, activitatea de intervenție psihologică, având în vedere consiliere psihologică, dezvoltare personală, și aceste activități trebuie să răspundă diversității copiilor și cerințelor individuale de dezvoltare. Prin activitatea de prevenție sau de profilaxie, psihologul poate aplica unul din cele trei tipuri de programe de prevenire, primară, secundară, ori terțiară. Ori vorbim deja despre copiii care au încălcat legea, bineînțeles că în acest caz deja aplicăm cel de-al treilea scenariu sau cea de treia formă, care este terțiară. În acest caz, psihologul este dator, este obligat să realizeze o intervenție diferită, complexă. În aceste situații recomandăm și consultanța și supervizarea din partea psihologului din cadrul Serviciului de Asistență Psihopedagogică, din partea CRAP-ului, pentru a selecta, implementa și elabora un program individualizat. Apropo, iată, de regulă la elaborarea acestui program individualizat, colaborează grupul școlar multisectorial și acest moment este prevăzut în legea la care ne referim noi astăzi, în legea 299. Bineînțeles că aceasta, adică cele ce enunț, sunt, am putea zice, la modul ideal, dar funcționează în funcție de capacitatea instituției. Aceste grupuri multisectoriale, acest grup multisectorial școlar, la fel depinde din cine se constituie, pentru că, bineînțeles, trebuie să fie constituit doar din maturi și nu doar din profesori, psihologi, dar să fie și medici, ceea ce vorbea dineauri avocatul poporului este tocmai în consonanță cu această idee. Pentru că trebuie să fie specialiști care să cunoască cele mai bune metode de intervenție. Am zis că trebuie să fie o intervenție complexă, pentru că trebuie să știm chiar ce întrebări să adresăm acestui copil sau fiecare copil necesită o abordare individuală. Foarte importantă este și abordarea din partea comunității, la fel aș veni cu completare la ceea ce, sau în direcția în care s-a discutat până acum. Dacă e să ne referim la localitățile rurale, aici s-ar părea că ar trebui să fie lucrurile parcă mai simple, mai clare, pentru că se cunosc familiile, se cunosc mediul din care provin acești copii cu comportament deviant sau indiferent cum i-am denumit sau cu comportament emoțional complex, însă în ultimul timp constatăm că nu funcționează acest lucru sau această abordare comunitară nici chiar în localitățile rurale. În ultimii ani au existat cel puțin, am dorit să menționăm că în perioada 2015-2017 au fost inițiate și dezvoltate cu suportul Terdezom Moldova, în parteneriat cu Ministerul Educației și CRAP, două programe de prevenire a violenței în mediul educațional și a comportamentului predelincvențial în rândul adolescenților. Dar de aceste servicii au fost pilotate aceste programe, într-un caz pe 12 clase, prin urmare au beneficiat de aceste servicii 280 de copii cu vârste între 8 și 14 ani. În cazul celul de-al doilea program de prevenire a delincvenței juvenile au beneficiat mai mulți copii, circa 2400 și 1200 de părinți. În cadrul primului program au fost instruiți 20 de psihologi și cadre didactice din cadrul Serviciului de Asistență Psihopedagogică, iar în cazul celul de-al doilea program au fost instruiți 25 de psihologi. Bineînțeles că ne-am dorit mai multe formări și sunt absolut necesare aceste formări, pentru că nu toți cei care sunt implicați în această activitate dispun de pregătirea sau au pregătirea necesară, corespunzătoare.
Am ascultat cu atenție ceea ce au anunțat adineauri și colegii din cadrul MAIU-ului și colegii din cadrul Ministerului Muncii și Protecției Sociale. Ministerul Educației și Cercetării pledează în continuare pentru incluziune, ori educația este incluzivă și segregarea, nu știu, este demonstrat și prin studii, adică prin cercetări științifice, dar și prin experiența altor state. Nu s-a soldat cu cazuri așa de reușită sau de succes. Cunoaștem că mai există, mai unii dintre colegi mai au, sau mai există, știu eu, nostalgia acelei școli internat pentru copii cu deficiențe de comportament din Solonet-Soroca, însă chiar a fost un caz nefericit. Considerăm că s-a făcut foarte bine că s-a închis această școală, pentru că felul în care erau, acolo numai despre educație nu putem vorbi, pentru că cum arăta școala, prejmuit cu sârmă ghimpată, 12 hectare de teren agricol pe care acești copii le aveau în grijă, bineînțeles că nu vorbeau despre o educație bună. Deci, cum am zis, este o problemă complexă, dificilă și necesită o abordare complexă și trebuie să conjugăm eforturile tuturor actanților pentru a interveni la timp sau pentru a preveni, pentru a interveni și a contracara acest fenomen și a ajuta acești copii. Sunt diferite exerciții care pot fi aplicate, diferite practici internaționale. Iată, pregătindu-mă pentru această ședință, am mai discutat cu colegii din Ministerul Educației și Cercetării. Mi-au zis că acum câțiva ani, spre exemplu, a fost practicată și un asemenea exercițiu. Copiii cu un asemenea comportament deviant au fost în excursie la penitenciarul numărul 13. Pentru unii a fost o lecție foarte dură, dar nu înseamnă că pentru toți a fost similar și nu înseamnă că toți au tras concluziile necesare. Dar ceea ce ziceam adineauri, trebuie să identificăm soluțiile optime ca să ajutăm copiii și de foarte multe ori această stigmatizare copil comportament deviant sau cum e mai denumit, nu este cea mai bună, cea mai indicată și sunt câteva categorii de copii care se încadrează în acea categorie mare de în grupul de risc, așa, pentru că copiii străzi nu înseamnă copii comportament deviant, vagabondajul este un alt fenomen, adică, cum ziceam, o problemă complexă și care necesită o abordare complexă și multisectorială. Da, mulțumim foarte mult. Și apropo, încă un moment, cer scuze, domnule președinte, mi-a scăpat, responsabilizarea părinților. Iată, noi ne-am dorit un asemenea mecanism să funcționeze, pentru că de multe ori copiii chiar necesită nu doar de suportul sau de consilierea psihologului, dar au nevoie chiar și de un medic și aici iarăși trebuie să vorbim și despre centrele de sănătate prietenoase tinerilor, acestea la fel și au rolul lor, pentru că și acest comportament emoțional complex de multe ori necesită chiar intervenția medicală, intervenția medicilor sau cel puțin și această abordare ar fi necesară să o luăm în calcul. Da, cam atât în mare am vrut să vă comunic. Mulțumim foarte mult pentru prezentare, cred că încă o dată ați subliniat importanța serviciilor psihologice în școală, subiect despre care noi în Croatia nu discutăm suficient, și în consolidarea CRAP-ului și a instituției psihologului școlar și centrele de sănătate mentală care există la nivel raional. Serviciul ăsta psihologic, important să-l consolidăm pe toată verticala. Rugăm și colegii, domnul ministru vrea să intervină, vă rugăm. Mulțumesc, domnul președinte. Eu cred că este important noi să intervenim pentru că se creează o falsă impresie și eu cred că accentele trebuie un pic corectate. Noi discutăm într-adevăr despre legea 299 din 2018, dar noi nu avem un vid legislativ și un vid de mecanisme pentru intervenții în cazul acestor copii. Pentru că noi avem legea din 2013, legea 140, care prevede mecanisme de intervenție, inclusiv intersectoriale, implementate prin hotărârile de guvern 270 din 2014, la care a făcut referință și doamna avocată a poporului, și copiii care sunt definiți
ca și având comportament deviant în legea din 2018, ei sunt deja prevăzuți în legea 140. Numai că este descrisă mai detaliat situația în care ei se află, în vagabondaj și așa mai departe, imediat. Da. Eu înțeleg că legea din 2018 a vrut să meargă un pic mai departe. Dar legea din 2018, ea vorbește despre copii cu comportament deviant, nu despre copii cu probleme emoționale complexe, deși eu înțeleg că aici este un exercițiu semantic, eufemism și așa mai departe, dar trebuie să ne uităm un pic și la originea acestei legi din 2018. Ea este o lege care a venit de la Ministerul Justiției și care vine să substituie acel centru de la Slăneț sau acea școală internat pentru copii cu comportament deviant cu un serviciu social. Acum, acesta era scopul legii. Deci a fost închisă școala de la Slăneț, cu acești copii ce facem? Îi direcționăm în aceste servicii. Acum, în momentul în care a apărut această lege, ea cumva se suprapune peste legea 140 care exista deja, și prevede ca să fie create aceste instituții, aceste servicii de tip rezidențial cu specializare înaltă. Ceea ce societatea civilă a criticat, a zis că noi ce facem? De fapt ne întoarcem și recreăm, dar sub o altă formă, aceste instituții. Ministerul s-a conformat creând centrul de plasament de la Soroca, da? Dar l-a definit mai larg, nu l-a definit cu comportament deviant, l-a definit inclusiv în acest regulament al centrului este scris că el se adresează copiilor cu probleme emoționale complexe pentru reabilitarea lui emoțională, corejarea comportamentală și integrarea socială, familială și educațională. Revin. Noi nu avem un vid de proceduri și de mecanisme pentru a direcționa acești copii. Ei pot fi în continuare direcționați conform mecanismelor din hotărârea 270 din 2014. Aceste regulamente există. Problema este de capacitatea sistemelor de a procesa. Și aici mă refer la faptul că asistenții sociali sau nu au competențe pentru că nu mai sunt atrași asistenți sociali, pentru că salariile sunt demotivante și ei nu se implică. Autoritățile publice locale din nivelul 1 nu creează unitățile de protecție a copilului, deși nu sunt comisii multidisciplinare. Bine, unele direcții fac, altele nu fac, unele stasuri, structuri teritoriale de asistență socială. Deci problema reală este lipsa specialiștilor în protecția copiilor la nivel local. Aici este problema. Și pentru a rezolva această problemă, noi trebuie să revedem baza legală a creierii acestor unități de specialiști. Pentru că acum noi am dat libertatea autorităților publice din nivelul 1 să-și creeze dacă doresc acești specialiști. Bine, Chișinău și-a creat, dar alte localități nu și-au creat. Cred că avem 2 specialiști la nivel de țară. 19, eu știu. Din? 19 din 900. Nu e cu mult mai mult decât 2. Eu nu știu de ce cât auzisem de 2. Această libertate de a decide dacă se creează sau nu se creează unitatea nu funcționează. În luna decembrie noi ne-am întâlnit, eu personal m-am întâlnit cu șefii direcțiilor și am discutat că este necesar ca în raioane, în regiuni, să fie create astfel de unități la nivel de clustere de localități. Să fie un specialist pentru drepturile copiilor la câteva sate, de exemplu. Da? Nu o să putem să creăm în fiecare localitate, pentru că, iarăși, problemă de bugetară și așa mai departe. Și poate nici nu-i volum de muncă suficient. Dar la nivel de clustere de sate se pot crea acești specialiști. Asta ar rezolva problema direcționării, referirii acestor copii. Deci nu sunteți de acord cu mine. Și cel puțin pe palierul de servicii sociale eu vorbesc, referirii copiilor la serviciile sociale. Asta am în vedere. De ce n-ajung copiii la Soroca, de exemplu? Nu știm răspunsul. De ce ei n-ajung la Soroca? Îl întuim. Bun, de acord. Iarăși, nu știu dacă este cazul să revedem legea 299 din 2018 și să o încadrăm, să redefinim comportamentul nu deviant, ci probleme emoționale complexe și așa mai departe. Suntem gata să discutăm, dar noi trebuie să capacităm sistemul și doar regulamentele nu o să fie suficiente. Vă rog,
aveți... Da, dar vă rog... Da, rugăm. După care revenim la UNICEF și la... Da, mulțumesc foarte mult. Eu sunt de acord, domnule ministru, cu dumneavoastră, că noi nu avem vid legal. Noi avem legea 140 și hotărârea 270 de colaborare intersectorială privind prevenirea și intervenția în cazurile suspecte de violență față de copii. Copiii cu comportament deviant și delinvent care se transformă în delinvent sunt victime ale violenței. Deci în asta trebuie să înțelegem. Deci el manifestă acest comportament ca o consecință a faptului că el este într-un mediu în care ar trebui să fie protejat, el este supus violenței și există mai multe forme de violență prevăzute de cadrul legal. Și nu doar victima unei forme ușoare de violență, dar a unei forme grave de violență. Și noi trebuie să facem diferența dintre formele ușoare, simple, care, în care poți să intervii în cadrul unei instituții. De exemplu, dacă e în școală, putem interveni doar în școală. Dacă e în familie, poate interveni asistentul social. Dar există forme grave de violență în care trebuie de intervenit intersectorial. Și o problemă a faptului că mecanismul hotărârii de guvern 270 nu dă efectul pe care noi toți ne-l așteptăm, este lipsa încă a colaborării intersectoriale. Acum, prin instituirea unui specialist în drepturile copilului, eu nu cred că asta este cea mai mare problemă și nu cred că dacă va fi un specialist în protecția drepturilor copilului, mecanismul 270 va funcționa. În mecanism sunt clar descrise atribuțiile fiecărui specialist din sistemul de protecție a copilului. Clar sunt descrise. Noi nu avem nevoie de alții, de instituirea unor noi funcții în acest sistem. Deci noi trebuie să capacităm oamenii care există în sistem. Eu înțeleg ce spuneți și sunt de acord că oamenii ar trebui să-și îndeplinească funcțiile conform atribuțiilor și așa mai departe. Problema este că pe asistenții sociali, în afară de hotărârea Guvernului 270, mai cad încă 10 de alte hotărâri de guvern, da, și atribuții. Și este capacitatea umană de a exercita aceste atribuții. Și atunci ei prioritizează între tot ce trebuie să facă, sau ancheta socială, sau să se ocupe de copil, ei cumva nu reușesc să le acopere pe toate. Eu despre asta vorbeam, ca să noi să descărcăm asistenții sociali și să creăm unitățile de asistenți sociali specializați în drepturile copiilor, pentru că ei se ocupe nemijlocit de aceste probleme. Da, există în unele direcții de asistență socială care au cumva specialiști mai mulți, de exemplu la Bălți, există în cadrul direcției de asistență socială serviciu de protecție a copilului și asistență psihologică. Deci asta, da, este necesar de făcut, pentru că nu există, conform hotărârii de guvern 270, asistentul social este manager de caz, în cazul când un copil este identificat ca victimă a violenței. Și acest asistent social trebuie să ocupe de managementul ăsta de caz, conform procedurilor care există. Dar el nu are uneori timp, pentru că el are și alte atribuții care la fel sunt foarte complexe. Aici aveți perfectă dreptate. Și încă o problemă a faptului că avem atâția copii cu comportament deviant și ei rămân în situații de risc, rămân expuși violenței, este că în cazurile grave, când deja nu s-au reușit la etapa de prevenire, copiii manifestă deja comportamentul ăsta deviant, noi nu avem servicii specialiști care să le oferă asistență specializată. Un psiholog școlar are competență și capacitate să facă anumite lucruri, dar el nu poate să ofere asistență specializată. Și crearea unor servicii de asistență specializată la nivel de regiune ar fi o soluție în acest sens. Deci acești specialiști, ei sunt din altă calificare, ei trebuie formați. Noi în țară avem foarte puțini specialiști de o asemenea calificare. Și asta e la fel una dintre probleme, pentru că noi deja la etapa de identificare nu stăm rău.
și toate rapoartele care vin de la Ministerul Sănătății, la Ministerul Educației, modalitatea de colectare a datelor, rapoartele semestriale, la fiecare jumătate. Deci, noi la etapa de identificare și aportare nu stăm rău. Noi stăm rău la intervenția în cazurile grave, pentru că nu avem specialiști, nu avem servicii și aici lucrurile se blochează. Copilul poate fi identificat atunci când este la grădiniță, că este supus unei forme grave de violență în familie, neglijarea. Și autoritatea locală nu are ce să facă cu acest copil, nu are un să-l duc, nu are ce să-i ofere. Și el rămâne în această familie și devenind adolescent sau pe parcursul timpului începe să manifeste diverse comportamente problematice care se transformă și în comportamente delincvente. El încalcă legea. Mulțumim. Mulțumim pentru intervenție. Zic să mergem mai departe cu colegii de la UNICEF, dar înainte de asta, cumva din discuția care a avut loc anterior, înțeleg că spune problema în general necesității legii 299, în condițiile în care există legea 140, de renunțat la lege și de... Tot ce este bun din legea 299 poate fi preluat în legea 140, și poate fi modernizat mecanismul prevăzut prin hotărârea Guvernului 270. Pentru ca să nu dublăm, practic, mecanismele de identificare, referire a acestor copii. Ceea ce aduce nou, ceea ce a vrut să aducă nou legea 299 este, de fapt, ceea ce s-a blocat și care nu funcționează astăzi. Sunt aceste servicii rezidențiale. Deci asta aduce nou legea 299. Dar, bun, mecanismul de supraveghere la domiciliu cred că tot nu există anterior. Bine, pe lângă, cel mai important component, el poate fi introdus în legea 140. Mulțumim. Vă rog să auzim și colegii de la UNICEF, dacă vor să expună cu privire la subiectul discutat astăzi și perspectiva lor. Bună ziua tuturor, stimate domnule președinte. Traian Surcanu mă numesc, de la UNICEF, specialist protecția copilului. În primul rând vreau să salut această inițiativă de a ridica acest subiect foarte sensibil și care solicită atenția mai multor instituții, entități și parteneri. Vreau să subliniez că vorbim în special despre copiii care sunt sub vârsta răspunderii penale și care comit fapte penale, deci asta este centrul atenției. Noi, ca și UNICEF, am oferit susținere, în special colegilor de la Ministerul de Interne, pentru pilotarea anumitor programe de prevenție și susținem Ministerul Justiției, în special pentru dejudiciarizarea proceselor penale în care sunt implicați copiii. Evaluările recente ale mecanismelor intersectoriale au arătat foarte clar că este nevoie de mai multă atenție, în special și de susținere, în special pentru cei care lucrează cu această categorie de copii, sub vârsta răspunderii penale, care comit infracțiuni. În standardele internaționale, deci trebuie să remarc aici că nu există panacee și nu există un sistem robust sau care ar fi suficient de clar definit în ce privește intervențiile care se impun în privința unor astfel de copii. Standardele totuși spun că accentul trebuie să fie pus pe prevenție, da? Înainte de a interveni, este absolut imperios să se depună tot efortul ca să se prevină infracționalitatea în rândul copilului. Intervențiile timpurii necesită abordări prietenoase copiilor și multidisciplinare, de la primele semne de comportament deviant. Ele trebuie dezvoltate, aceste programe de intervenție trebuie să fie bazate pe dovezi, să reflecte nu numai cauzele psihosociale a unui astfel de comportament, ci și factorii de protecție care trebuiesc activați sau activizați. Intervențiile, iarăși, ele trebuie să fie axate pe protecție, nu pe pedeapsă, da? În special copiii, dar și familiilor,
În primul rând trebuie să se vadă cu ce pot fi ajutate aceste categorii de persoane. Ele trebuie să fie bazate pe evaluări cuprinzătoare, interdisciplinare ale necesităților copilului, în special. Ca prioritate absolută, copiii ar trebui sprijiniți în familie și în comunitățile din care privim. Și doar în cazuri excepționale, care necesită un plasament în afara domiciliului, astfel de îngrijire alternativă ar trebui să fie, de preferință, iarăși, într-un cadru familial. Deși plasarea în îngrijire rezidențială poate fi adecvată în anumite cazuri, da? Pentru a oferi o gamă necesară de servicii profesioniste, acest plasament trebuie utilizat doar ca măsură de ultimă instanță și pentru cea mai scurtă perioadă de timp și care ar trebui să fie și obiectul unui control judiciar, în special în cazul în care vorbim de plasament rezidențial de tip închis. O abordare sistemică a prevenirii ar include de asemenea și închiderea căilor în sistemul de justiție pentru copii prin decriminalizarea anumitor infracțiuni mai puțin grave sau minore, cum ar fi vagabondajul sau cerșetorie, care sunt de multe ori rezultatul sărăciei, a lipsii de îngrijire și în special a violenței în familie. Copiii victime ale exploatării sexuale și adolescenții care se implică și ei în acte sexuale consensuale sunt de asemenea uneori incriminați, ceea ce ar trebui de evitat. Deci, ca să conchid, mai puțină intervenție, mai multă prevenție, iar în cazul în care intervenim, accentul să fie pe protecție, nu pe pedeapsă. Câteva aspecte importante țin în special de nevoie de revitalizare a mecanismelor intersectoriale existente și asta este un semnal dat foarte clar de cei care lucrează în teren în special și nevoia construirii unui sistem robust de instruire inițială și continuă a tuturor specialiștilor. Vreau să profit de ocazie să felicit Ministerul Muncii și Protecției Sociale pentru exercițiul pe care l-a făcut anul trecut legat de dezvoltarea unui document strategic de importanță critică pentru țară, acest program național de protecție a copilului. Sperăm foarte mult că va fi aprobat cât se poate de curând și vreau să readuc în atenție faptul că lipsește un document de politici la nivel național care să stabilească obiective și acțiuni necesare fortificării sistemului de justiție prietenos copilului. Aici mă refer atât la copii în conflict cu legea, cât și la victime și martori, copiii victime și martori ai infracțiunilor. UNICEF rămâne dispus să facă front comun cu Parlamentul, cu ministerele de resort și cu siguranță și cu Consiliul Europei pentru a mișca lucrurile înainte. Mulțumesc frumos pentru atenție. Mulțumim foarte mult, domnul Țurcanu, pentru intervenție și acum aș vrea să-i dăm cuvântul și doamnei Cutasevici, cumva cu o perspectivă mai practică asupra problemei și cu provocări de zi cu zi cu care se confruntă autoritățile publice locale în implementarea diverselor mecanisme existente sau inexistente. Doamna Cutasevici, vă rugăm. Da, bună ziua, sper că mă aud bine. Onorată comisie, stimați colegi, vă salut cu mult drag. Este adevărat că problema, în principiu, de fiecare dată a copiilor în situație de risc și a copiilor în situație de stradă a fost ridicată de mai multe ori de către municipalitate, de primăria municipiului Chișinău, în contextul numărului în creștere acestora în municipiu. Vreau să vă ofer doar câteva cifre și îmi expun părerea asupra celor expuse de antevorbitori. Deci, în procesul de prevenire a situațiilor de risc și în continuarea separării copilului de familie, constatăm o situație de dificultate în care un copil aflat în situație de risc, având un comportament deviant și comportament delicvent, poate ajunge în vizorul autorităților ca copil aflat în conflict cu legea. Menționez că numărul copiilor aflați în situație de risc, nu în conflict cu legea, crește de fapt continuu și acești copii sunt cei mai vulnerabili ca să treacă în altă categorie
cu comportament deviant sau copii în conflict cu legea. Deci, cifrele ne indică o creștere alarmantă. În 2019 avem un număr de 744 de copii aflați în evidența Direcției Generale Asistență pentru protecția drepturilor copilului. În anul 2020 avem 695 de copii, o mică descreștere, și în 2021 avem o creștere deci un număr de 819 copii. Aș vrea să menționez acele categorii sau acei copii care de fapt sunt în situații de risc și se regăsesc anume copiii care practică vagabondajul, cerșitul, prostituția, copiii care sunt lipsiți de îngrijire și supraveghere din partea părinților din cauza absenței acestora de la domiciliu din motive necunoscute. Copiii care trăiesc în stradă, au fugit ori au fost alungați de acasă, copii părinții cărora refuză să-și exercite obligațiile părintești, copii în privința unuia dintre părinții cărora este instituită o măsură de ocrotire judiciară, copii care sunt victime ale infracțiunilor, copii aflați în evidența autorităților ca copii în conflict cu legea. Vreau să menționez că Direcția Generală pentru Protecția Drepturilor Copilului, analizând situația copiilor aflați în situații de risc și a familiilor cu copii aflați în dificultate, a tras atenția și asupra cauzelor acestora, analizând de fapt și toate datele, considerăm și de fapt toate politicile care au fost promovate și realizate la nivel de municipiu se axează pe două componente, cum au vorbit și atât reprezentanții UNICEF, cât și domnul ministru și doamna avocată al copilului. Vorbim despre necesitatea de accentuare de fapt a prevenției sau a prevenirii situației de aflare a copiilor în situații de risc, oferirea diverselor tipuri de programe de consolidare, de instituționalizare, de incluziune, de suport atât copiilor în mod distinctiv, dar și familiilor acestora. Pentru că abordarea aceasta intersectorială trebuie să fie mai consolidată și noi deseori avem situația când avem și un ping-pong dintre diferite autorități, de exemplu, de la Chișinău, atenționăm și sesizăm autoritatea teritorială dintr-un anumit sector, dintr-un anumit teritoriu și atunci autoritatea din anumite considerente și obiective și subiective, sigur că nu intervine prompt în ajutorarea sau oferirea suportului familiei și copiilor aflați în evidență. Și, de fapt, ne pomenim că același copil care a fost dus, de exemplu, dimineață la Ungheni, până seara revine în stradă în Chișinău. Deci, în evidență avem în semestru 1-2021 87 de copii în conflict cu legea și în semestru 2 am avut în evidență 116 copii. Și putem constata de fapt că sistemul de servicii sociale comunitare sunt diverse în municipiu, în Republică, dar și în municipiu, dar totuși avem o statistică care ne alarmează sau ne pune în gardă. De aceea suntem obligați să intervenim, să fortificăm domeniul de prevenire a situațiilor de risc al copiilor și, desigur, prevenirea separării de familie prin crearea diverselor servicii pentru asistență de calitate pentru diferite categorii de copii. Pentru noi, deci anul 2021, cunoașteți că a fost aprobat planul
de implementare a strategiei municipale de protecție pentru protecția drepturilor copilului și în acel plan sunt mai multe activități, acțiuni care ni le asumăm pentru dimensiunea de prevenire. Vreau să vă zic că în 2022 vom deschide și vom crea servicii noi, vor fi mai multe centre de asistență socială pentru copii în situații de risc. Acum suntem la etapa de elaborare a regulamentului de funcționare și organizare a centrului, a centrelor. Sigur că avem dificultăți în stabilirea și referirea acestor copii în cazul când este aplicată legea 299 și avem niște situații din lege când avem o supraveghere specializată inclusă ca obligativitate autorității tutelare, dar mecanismul de referire a acestora nu există și atunci iarăși avem dificultăți, încercăm să le elaborăm noi, dar am avea nevoie de suport atât metodologic cât și legislativ în elaborarea și a standardelor pentru acestor servicii. Sigur că avem dificultăți pe lângă ceea ce ați menționat dumneavoastră, crearea celor servicii pentru de specializare înaltă pentru copiii în situații cu comportament deviant. Eu sau noi suntem de aceeași părere că ar fi oportun să fie abrogată această lege și cele mai bune, într-adevăr, momente care ar fortifica legea 140 să se regăsească acolo și la fel de ar fi de văzut, de revenit la intervenția aceasta intersectorială, care trebuie fortificată, trebuie capacitată. Avem mai multe dificultăți în mecanismul acesta intersectorial, care practic, noi le putem cumva discuta separat, punctual, dar cred eu că totuși cel mai important în consolidarea sau în crearea serviciilor și ajutorarea copiilor care sunt în situații de risc este să prevenim și să ajutăm atât copiii cât și familia. Vă mulțumesc! Da, vă mulțumim, doamna Cătăsevice, dar aș avea câteva concretizări, dacă binevoiți, referitor la statistică. Pentru că, cumva, statistica noastră este diferită de cea a MAIU-ului, deja nu mai vorbim de minister. Respectiv, când noastră spuneți 116 copii, vă referiți la copii care au comis fapte penale sau contravenționale sau noastră operați cu altă definiție a noțiunii din conflict cu legea? Sunt diferite, nu doar penale, sunt și diferite aspecte care îi pun în evidență în conflict cu legea. Probabil că colegii de la MAI s-au referit deja pe numărul de 6 când a fost înaintată învinuirea. Aici noi vorbim de situația copiilor care au admis anumite fapte, fie mici, fie mai grave sau mai puțin grave, și care asupra cărora au fost intentate diferite tipuri de contravenții sau... Deci totuși vorbim de copii care erau pasibili de o contravenție, mai bine spus, nu... Exact, nu e o evaluare a direcției municipale a acestui fapt, dar totuși e o evaluare a poliției sau bunăoară noastră cunoaște că este un copil în stradă care vagabondează, da? Și direcția îl cataloguează ca fiind pasibil de contravenție. Sau poliția v-a informat că ei sunt în acest... Deci sunt diferite situații. Există raportări și sesizări atât prin intermediul poliției. Există evidența aceasta este stabilită la fel prin mecanismul intersectorial. Am să rog colegii să comenteze dacă aveți pe specificate care sunt acei 87 de copii, 116, dacă sunt colegii de la Direcția Generală, l-am văzut pe domnul Ceretnăi, sau colegii de la MAI.
Da, vă rugăm. Deci, bună ziua, stimați colegi. Într-adevăr, cifrele menționate de doamna viceprimar sunt cifrele care au fost asistați de către reprezentanții Direcției Generale Protecției Drept Copilului ca părțile pe dosar penal, unde reprezentantul direcției a fost ca autoritatea tutelară. Și aici vrem să aducem mulțumirea celor specialiști, deoarece cei mai mulți copii, iată, care i-am specificat, nu toți sunt din municipiul Chișinău. Ori sunt copiii din Republică care săvârșesc infracțiuni penale și prin intermediul fie procurorului, fie ofițerului de urmărire penală sau judecătorului de instrucție, suntem solicitați de cele mai multe ori la urgență ca să fim citați ca reprezentant legal, ca pedagog pe dosarul copiilor. Dar aceștia sunt și copii care au vârsta răspunderii penale și... Deci, pur și simplu, de la 6 la 116 este o ușoară discrepanță. Colegii de la MAIPA, pot să ne spun. Dacă permiteți, domnul președinte, Dorel Nistor, sunt șeful Direcției Ordinii Publică, Inspectoratul Național de Securitate Publică. Referitor la statistica care a fost prezentată de colegul meu, domnul Tocărjeschi, în această prezentare, noi vorbeam doar de niște de câteva demersuri. Totuși, situația se prezintă altfel, că urmau să fie deja discuțiile și să intervenim și noi cu datele statistice. Când vorbim de situația copiilor aflați în conflict cu legea, noi trebuie să înțelegem că, și o să mă refer doar la niște statistici din anul 2021, pe parcursul anului 2021, de către minori sau cu participarea acestora, au fost comise 695 de infracțiuni, la participarea cărora au fost implicați 1163 de minori. Ne mai vorbim de faptul că sunt copii care au comis și contravenții, care la fel este o altă cifră care se leagă inclusiv de activitățile și acțiunile care sunt prevăzute și măsurile care ar fi necesar a fi aplicate prin prisma legii 299. Când vorbim de cei care deja sunt pasibili de răspundere ori penală, ori contravențională, legea deja ne dă și o claritate la cei care sunt sub vârsta răspunderii penale sau contravenționale. Și atât, dar dacă să mă refer și aici, doar 21 copii cu vârsta de 10 și mai mici au comis infracțiuni în anul 2021, în 2020 avem 9, cu vârsta de 11 ani, avem 11 copii în 21, 6 în 2020, 15 în 2021, 18 în 2020 cu vârsta de 12 ani, 25 cu 21, 20, 33 copii cu vârsta de 13 ani și deja 141 la 166 în 2020 sunt cei de la care se începe vârsta răspunderii penale. Cei 6 copii la care s-a făcut referire sunt demersurile înaintate către autoritatea sau către acea comisie locală pentru problemele, pentru protecția drepturilor copilului sau copilul aflat în dificultate, cu solicitarea de a fi înaintat în instanță de judecată și a fi aplicată măsura prin articolul 104 din codul, una din măsuri prin articolul 104 din codul penal. Din considerentul dat, noi inclusiv nu vedem oportun sau abrogarea acestei legi decât stabilirea sau instituirea, elaborarea mecanismului pentru intervenție, pentru că noi avem intervenția deja prin 140, ce spune și noi acum o aplicăm doar și atât la cei care comit infracțiuni sau sunt în conflict cu legea și a cei care sunt victime sau potențiale victime ale unor infracțiuni sau alte fapte antisociale. Nu mai vorbim aici de faptul că evidențiile noastre sau activitățile și copiii care identificăm sunt copiii care abandonează domiciliul. Și au menționat și doamna Cutasevici, o parte din acești copii vin din Republică și aceștia se regăsesc în municipiul Chișinău. Noi identificăm aici în municipiul Chișinău, facem legătură cu direcția specializată din cadrul primăriei municipiului Chișinău și cu autoritățile tutelare din raioanele de unde vin acești copii. Cu părere de rău, de foarte multe ori avem o reticență a intervenției celor din raioane,
spunându-ne că nu sunt, chiar dacă sunt copiii lor, faceți ce vreți cu ei, plasați-i unde doriți, nu este problema noastră și noi nu vom interveni și atunci polițiștii noștri sunt obligați sau sunt nevoiți să se deplaseze încoace în municipiul Chișinău. De multe ori identificăm și părinții și se deplasează cu părinții, preiau copilul. O perioadă de timp aceștia sunt monitorizați inclusiv de către angajații noștri, automat îndeplinim fișa de sesizare a cazului suspect și în cazul dat îi expediem către autoritățile tutelare locale, dar deciziile pe care le iau sau echipele multidisciplinare, de multe ori când sunt expediate aceste fișe sau demersuri către autoritatea tutelară locală, sunt examinate peste o lună, două sau chiar nu sunt examinate de fel și noi atunci sau atunci când sunt examinate și se convoacă echipa multidisciplinară, sunt doar niște discuții care vin să învinuiască copilul sau familia. Inclusiv una din decizii este ca autoritate, ca polițistul să întocmească un proces verbal în privința copilului, care la fel nu este o soluție în cazul dat, dar să întocmească un proces verbal părinților pentru lipsa de supraveghere și lipsa de implicare în educația copilului. Măsurile sau... și noi se discut foarte mult că nu ar fi bine să fie instituit această monitorizat prin serviciu cu specializare înaltă. Ori, atât cu reprezentanții UNICEF, noi în 2018 sau 2017 am avut și o vizită de studiu în România, unde la fel sunt instituite astfel de centre sub egida autorității publice locale și sunt intitulați cu au denumire de centre pentru copii cu tulburări de comportament. Astfel de centre avem și în Germania, și în Franța, și în alte țări ale statelor europene. Dar astăzi, la noi, când se ajunge să fie instituit serviciu, căutăm doar servicii, specialiști și alte servicii, evaluări, doar să nu avem acest serviciu specializat. Pentru că foarte mulți din specialiști, și psihologi, și psihopedagogi, o să spună că chiar și copiii cu care lucrăm noi cu probleme de comportament, deja nici ei nu au soluții cum să identifice sau să găsească acea cheiță către acest copil ca el să-și înceteze comportamentul său. Astăzi noi vedem necesar inclusiv și acest serviciu, suntem de acord că aceasta trebuie să fie ultima soluție ca copilul să fie plasat în acest serviciu, dar cu acesta să se lucreze la toate nivelurile și autoritățile cu competențe în domeniu. Mersi. Mulțumim. O concretizare statistică, pentru că poate n-am reușit tot să notăm. Avem 695 care au comis infracțiuni, dar câți dintre ei erau sub vârsta răspunderii penale sau contravenționale? Sau toți ăștia 695? Nu, deci au fost 695 de infracțiuni comise. Corect, 1069 de persoane. Cu participarea a 1163 de copii. Toți dintre ei fiind cu vârsta sub răspundere penală sau contravențională, ca să înțelegem deci, anumite definiții deviantului, da? Că deviantul are o definiție foarte clară. Deci, vă spun, cu vârsta de 13 ani au fost 25, cu vârsta de 12 ani 15, cu 11 ani 11 copii și cu vârsta de 10 ani și mai mici, 21 de copii anul precedent. Am înțeles. Bun, deci cred că sub 50 pe an. Da, în jur de 50. Asta e pe infracțiuni și deja separat pe contravenție. Ok. Are infracțiuni. Da, o să vă solicităm oricum și o să diseminăm după asta la toată lumea eventual ultima statistică disponibilă. Colegi, dacă vrea cineva să mai intervină, după care mai revenim poate noi la comisia, la minister, dacă, din cei care sunt online, dacă vor cineva să mai expună. Domn președinte, dacă îmi permiteți, Daniela Mămălig, da, parteneriat pentru fiecare maud, parteneriat pentru fiecare copil, președinte a PSCFIA. Salut și eu inițiativa organizării acestor audieri. Probabil era bine dacă era prezent și aveam și opinia Ministerului Justiției ca să înțelegem, ei sunt autori și să înțelegem de unde a pornit această idee.
din ce cunosc eu, de fapt, legea, ideea legii a pornit de la necesitatea acoperirii grupului de copii care au comis fapte penale, dar nu sunt pasibili de răspundere penală, s-a dorit necuprinsul, de a cuprinde necuprinsul și avem ca finalitate ce avem, de aceea, referitor la abrogare, probabil trebuie să fie luată o decizie, fie că restricționăm subiecții și obiectul legii la acest grup de copii, sau dacă vrem revizuirea legii ca să acoperim și comportamentul deviant, dacă asta e noțiunea corectă, trebuie să studiem standardele internaționale, atunci cred că mai întâi trebuie să avem o viziune clară privind complexul de servicii care este necesar pentru a acoperi aceste probleme, atât de parte de prevenire cât și de protecție. Altfel o să avem ambiguitatea care o avem la moment. Trebuie să știm clar pe partea de prevenire care sunt programele, ce programe de prevenire avem nevoie ca să fie direcționați spre copii cu comportament antisocial, ce programe, servicii avem nevoie pentru copii care au comis infracțiuni și nu sunt pasibili de răspundere penală, și programe pentru copii care au comis infracțiuni și care au nevoie de reabilitare, reintegrare și așa mai departe. Adică eu cred, din perspectiva mea, cred că trebuie să pornim de la viziunea asta, care este setul de servicii, după care, dacă vrem să revizuim legea, să o revizuim. Pentru că, așa cum s-a menționat până acum, există mecanisme intersectoriale, 270, pe partea de prevenire primară 143, care îi impune atât școala, inclusiv școala, ca să intervină timpuriu în problemele care sunt identificate de comportament. Dar neavând viziunea asta privind setul de servicii care avem nevoie, nu cred că putem la moment să pornim revizuirea acestei legi ca să fie aplicabilă. Pentru că din tot ce s-a discutat până acum, de fapt, nu este nevoie de atât de un mecanism intersectoral, cât de un mecanism de setul de servicii necesare și de mecanismul de referire. Procedurile între sectoare, când și une, când și cine și cum intervine. Foarte scurt, ca să ofer spațiu și pentru alții colegi să intervină. Da, mersi. Spațiu doar aici cu o precizare la copiii care sunt pasibili și au comis infracțiuni sau contravenții. Noi avem undeva servicii prevăzute pentru ei? Nu, care au comis, care sunt pasibili. 299 sunt cei care sunt sub, ca o vârstă mai mică și nu sunt pasibili de răspundere. Dacă avea 15 ani și au comis o faptă. Sau... Bun, înțeleg. Deci în cazul dat se aplică resocializare, prin articolul 4. Poftim? Deci, dacă îmi permiteți, domnul președinte, deci persoana da. Care, copilul care a săvârșit infracțiuni și este atras la pasibil de răspundere penală, el este atras la răspundere penală și se aplică o pedeapsă penală în dependență de care, că este ispășirea cu închisoare sau pedepse alternative. Și cazul incidența legii probațiunii și legislația noastră prevede servicii de reabilitare, copilul care își spășește pedeapsă în penitenciare, deci inițial asta este și scopul pedepsei de a reeduca și a reintegra copilul, deci sunt programe speciale atât la nivel de instituții penitenciare, iar vorbim despre calitate, despre implementare și la nivel de probațiune, care monitorizează ispășirea pedepsei și resocializarea, reeducarea copiilor care au săvârșit deja infracțiuni penale. Problema e asta, că noi, din categorie persoană care acum noi vorbim, da, ei nu sunt pasibili, dar nu sunt atrași. Da, eu înțeleg. Eu sunt părinit la comentariu, doamnei Mămăligă. Din principiu, serviciile astea trebuie să fie și nomenclatorul de servicii. Deci dacă vorbim de resocializarea, după ieșirea bunăoară din penitenciar a unui minor,
da? Și ar trebui și pe astea să le avem undeva reglementate. Dacă îmi permiteți. Răspund. Da, eu mă bucur că discuția cumva s-a îngustat la legea 299 și noi ne dăm seama că legea 299 se referă la un grup bine definit de copii care nu sunt pasibili de pedeapsă penală sau, contravențională și care au săvârșit fapte. Iar faptul că au săvârșit anumite fapte ține de competența organelor abilitate, nu de asistența socială. Deci copiii trebuie să fie referiți la asistența socială cu confirmarea că ei se încadrează în definiția de copii cu comportament deviant pentru că au săvârșit faptele respective și sistemul, aici sunt foarte de acord cu doamna Mămăligă, sistemul de asistență socială trebuie să ofere servicii pentru acești copii. Ceea ce lipsește astăzi este acest pas de referire. Ca în sistemul de asistență socială să ajungă acești copii cu această, cu acest label, dacă doriți, cu această caracteristică, că sunt copii cu comportament deviant. Asta lipsește din mecanismul 270-2014, dar poate fi incorporat în acel mecanism. Da, deci, colegi, eu cum văd, noi avem două opțiuni, da, care le-am discutat azi, așa, macro. Macro e una, abrogarea legii. Și modificarea la 240, doar cu condiția că integrăm aceste servicii în legea 140. Da, și cu modificarea și la mecanismul, și la hotărârea de guvern, da ulterioară. Deci să avem o abordare unică, dar asta cumva rezolvă mai degrabă o problemă, nu știu, conceptuală. Pentru că pasul următor, oricum trebuie de făcut servicii. Exact. Oricum trebuie să fie mecanism de referire, oricum trebuie să fie supravegherea reglementată, oricum trebuie să reglementăm rezidențialul. În care cazuri, pentru că se pare că bine, abordarea generală, toată lumea trebuie să evităm, dar poate fi o soluție de ultimă instanță și trebuie să fie disponibilă soluția asta de ultimă instanță pentru un grup mic de copii, dar disponibilă. Faptul că există astăzi această lege presupune că trebuie să existe niște servicii specializate pentru acest tip de copil. Da. Noi ne dorim sau nu? Asta e iarăși o întrebare conceptuală. Că acești copii să fie încadrați împreună cu alți copii care, de exemplu, trăiesc în stradă, care nu au comis o faptă pasibilă de pedeapsă, dar care sunt, de asemenea, în situații cu probleme emoționale complexe. Înțelegeți? Adică noi, acum cum este constituită legea, noi trebuie să creăm servicii specifice pentru cei care au comis faptele și să-i plasăm undeva specific pe ei. Așa este conceput. Când s-a implementat centrul ăsta de plasament de la Soroca, el s-a extins, pentru ca să nu fie doar ăștia, să fie și cei cu care o practică vagabondajul. Poate aici deci sunt două aspecte, da? Una instituționalizarea și separată sau la pachet cu copii cu alte, din alte categorii, da. Că e o bună practică sau nu. Și a doua întrebare, eu aș vrea poate cineva care are profilul de psiholog din cei care participă astăzi. Pentru copiii ăștia presupun că sunt victimele abuzului și deci acolo nu e atât de gust încât să facem un serviciu de asistență psihologică doar pentru ei. Da? Că ei probabil au și alte probleme care le mai au și alte categorii de copii. Noi avem și atunci să avem unul singur, un serviciu de asistență psihologică care se poate să aplice și celor care sunt victimele. Dar aici cineva care are expertiza asta necesară. Sau noi trebuie să avem separat, că e victima abuzului serviciu separat, că e comportament de viață serviciu separat, că e consum alcool serviciu separat, că consumul droguri serviciu separat, sau avem un singur serviciu de asistență psihologică a copiilor cu probleme emoțional complex. Folosim un eufemism careva și acolo, în cadrul acelui serviciu, deja avem psihologi instruiți, pregătiți, care pot aborda spectrul. Dar aici cineva dacă care doamna Mămăligă sau cineva care dorește. Eu o să încep, poate există un psiholog în auditoriu. De fapt, așa cum a menționat cineva din sală deja, acești copii de fapt sunt copii traumați, sunt victime abuzului și asta arată toate cercetările, că de fapt delicvența are ca sunt copii care au avut în familie, au fost traumați în familie sau în altă parte. Eu personal am văzut astfel de programe
în Suedia pentru acest tip de copii sunt programe de reabilitare de tip închis, semi-închis și deschise spre comunitate. Copilul trece prin acest program începând de la tip închis, semi-deschis și în comunitate. Adică este un program complex care este bazat pe dovezi și care este eficient în contextul reabilitării și reintegrării lui în comunitate. Sunt programe, sunt practici diferite în diverse țări care pot fi aplicate. Evident, ele sunt necesită investiții. Asta a fost ideea și atunci a centrului de la Soroca. Aici nu e problema în că redeschidem instituțiile rezidențiale. Noi trebuie să recunoaștem că sunt grupuri de copii care au nevoie de plasamentul ăsta temporar ca ultimă soluție pentru a-i recupera, pentru a-i reabilita. Nu cred că este cazul aici să punem în discuție că reîntoarcem sistemul rezidențial sau nu. Este vorba de grup de copii care au nevoie de recuperare și reabilitare corectă și specializată, de specializare înaltă. Există reticență, într-adevăr, din partea specialiștilor de a lucra cu acest grup de copii. Sunt foarte puțini specialiști care acceptă să lucreze, pentru că este foarte greu să lucrezi. Și există și reticență, inclusiv, de a lucra cu acest grup de copii. Asta o spun din practică, nu din... Okay, de asta zic, noi trebuie să avem viziunea clară pentru a nu ajunge. Viziunea clară de setul de servicii pe care îl avem nevoie, pentru că accentul cel mai mare este prevenirea, așa cum a menționat și domnul Turcanu și doamna Bănărescu. Este prevenirea accentul cel mai mare. Ca să nu ajungem la programele astea foarte scumpe de reabilitare. Dar avem copii care sunt acum, care trebuie să... Pur și simplu, sper că astăzi există consens pe rezidențial. Noi avem acest centru de la Soroca. Eu îmi pun întrebarea de ce copiii nu ajung acolo. Pentru că avem o agenție... Exact, pentru că este care undeva o disfuncție în sistem. Lucruri, dacă noi avem nevoie... Asistent social, de acord. Social. Dar avem o disfuncție în sistem. Ce spuneți? Nu-ți microfonul, da. Și un accent important, îmi cer scuze, chiar intervin, este vârsta copilului. Cu cât este mai mic copilul, cu atât mai repede noi recuperăm. Adică aici, eu cred că trebuie o ședință mult mai cu un grup de... Da, da, de noi, deci asta noi nu o să abandonăm subiectul după discuția de azi, în sens că asta a fost așa, să vedem macro opiniile, cine ce crede și cam care sunt perspectivele. Dar vă propun să revenim la subiect săptămâna viitoare sau cel mult în două săptămâni, într-un format mai lucrativ și să le luăm pe rând. Să ne aprofundăm în 270 dacă poate fi modificat, dacă ceea ce spuneați noastră prevenție 143 poate pur și simplu fi extins, da? Că presupun că acolo pe prevenție monitorizez copilul în școală și dacă este victima abuzului și îl monitorizez în paralel și dacă manifestă un anumit comportament mai antisocial, da? Deci s-ar putea să fie niște ajustări la nivel de regulamente destul de simple. La partea de implementare e complicat, dar la nivel de a extinde pur și simplu și pentru această categorie anumite regulamente existente, s-ar putea să nu fie așa de complicat. Bun, colegi, da, colegi de la macro, vă rugăm. Vorbesc eu? Da, doamna Bănărescu. Da? Deci, eu sunt de acord și susțin propunerea dumneavoastră și a colegilor de a reveni la aceste discuții, pentru că într-adevăr trebuie să avem o viziune corectă referitor la, în primul rând, la statutul copilului cu comportament deviant. De unde începem a acorda acest statut? Și doamna Mămăligă foarte corect a spus, este importantă vârsta copilului, statutul și serviciile cu care noi venim. Dacă ele se încadrează într-o 140, e ok, pentru că este vorba de protecție specială, este o protecție generală, dar când intră deja în conflict cu legea, deja vine protecția specială.
Și aici ei sunt nevoie de programe speciale, de atenție sporită și eu, fiind chiar și avocată poporului drept copilul, poate cineva poate să zică și altceva, dar opinia mea este că avem nevoie de toate cele trei etape de servicii, inclusiv cu securitate sporită, de specializare sporită, dar calitatea serviciilor, cu ce venim noi, evident că trebuie să fie de tip deschis, semi-deschis, cu posibilitatea de deschidere către comunitate, părinți, dar să aibă niște programe speciale. Nu este vorba de revenirea, cum zicea doamna Mămăligă, la servicii rezidențiale. Este necesar să revizuim practica noastră, să vedem practica altor state. V-am dat exemplu chiar statului vecin România, care sunt astfel de servicii și noi avem de unde lua. Eu cred că aceste discuții trebuie să ne mijlocim și bine în susținerea noastră să discutăm pe segment foarte îngust dacă avem nevoie de această lege specială pentru copii cu comportament deviant, că trebuie să fim, trebuie să recunoaștem că nu toți copiii care intră în conflict cu legea sunt în vizorul poliției. Dar noi trăim în societate, avem rude prin localitățile rurale, vedem câți copii se vârșesc diferite fapte sociale, care poate să încadreze inclusiv și în o contravenție administrativă, penală, sub cadă sub lege penală. Deci noi aici trebuie să avem ca specialiști, acei specialiști care se preocupă inclusiv și de partea penală și de partea administrativă și probațiunea, să avem discuții foarte lași și de ce nu psihologii, iată, văd pe doamna Astrahan, specialist în, în sănătate mentală, este un spectru foarte complex. Asta e propunerea mea de a veni și vă susțin cu propunerea respectivă. Da, mersi. Eu zic să luăm și intervenția domnului Astrahan, după care poate să concluzionăm gradual și stabilim următoarea discuție, când putem să revenim într-un format mai așa, mai lucrativ și mai tehnic. Domnul Astrahan, dacă puteți să ne ajutați din perspectiva noastră pe partea de asistență psihologică, cât de diferențiată este ea, ar fi ea pentru copii în asemenea situație? Bună ziua! Mă aud cumva? Da, da. Mulțumim foarte mult pentru invitația la discuții. Eu am notat mai multe subiecte care vreau să le ating în discuția dată. În primul rând, iarăși noi suntem oamenii medicinii, oamenii științei. În domeniul nostru, noi lucrăm pe evidence-based, pe povieți. Numai că copilașii ăștia, cinci atât n-ar avea, au dreptul la măsuri de suport medical, psihologic, social, efectiv. Noi avem o experiență de colaborare cu autorități locale în gestionarea unor cazuri grave de așa natură. În primul rând, cu statutul trebuie să ne clarificăm foarte clar. Dacă ne uităm atent pe lege în definițiile date în legea 299, în fapt nu avem definiție comportamentului deviant. Fiecare înțelege, vedeți că facem o intersectare foarte des, interconectăm noțiunile de comportament delicvent cu cel deviant și cu cazurile care dată subiecții legii 299, copiii care nu au atins vârsta de răspundere penală și atenția acolo și nu e vorba despre contravențional. Comportamentul deviant, mai mulți autori, este o discuție. E un concept social, dacă vreți. Deci, ceea ce nu-i definit acolo, dacă s-ar gândi pe viitor să dăm un statut la copiii ăștia, comportamentul deviant este un set de comportament, așa ca o majoritatea savanților și de persoanelor care discută la nivel social, sunt psihologie socială și în sociologie, e vorba despre un set de acțiuni care vin în contradicție cu normele sociale sau etice, inclusiv cele legale. Iată, de obicei, specialiștii la noi ar face comportament delicvent, e cel care încalcă legea, deviant e cel care încalcă și normele morale, cele sociale și etice și legale. Deci, noi nu avem definiția asta în lege, și ar fi bine să fie foarte clar cine sunt ăștia, că nu sunt acei care răspund penal sau nu răspund penal. Au făcut o delicvență sau o încălcare de lege sau nu.
pentru comportament deviant. Și pentru noi în medicină sau în sănătate mentală, acesta este un semn. Majoritatea din copiii care noi am evaluat în mod multidisciplinar, din copilașe cu tulburări severe, deci eu vorbesc acum din acei 80-90 care sunt în evidența serviciilor din municipiul Chișinău, care cei mai gravi cu tulburări de personalitate, noi avem tulburarea de comportament, e un diagnostic medical, deci e o stare de sănătate diagnosticabilă. Majoritatea lucrărilor se face o legătură foarte clară și statistică și la nivel biologic și social între sănătate mentală și devianță sau comportamentele deviante. De atâta, fără o examinare, o evaluare foarte minuțioasă a stării numai psihologice, din păcate, experiența noastră ne arată că în cazurile cele mai grave, unde se vorba despre comportamente deviante semnificative, doar serviciile psihologice nu se descurcă. Din mai vari motive, din cauza că nu au anturajul sau setările de instituționale, dar și din punct de vedere a instrumentelor efective psihoeducaționale. Deci, în mare parte, comportamentul deviant o să fie în cadrul unei tulburări mentale sau de comportament, care este tot tulburări mentale și diagnosticabilă. Și foarte mulți dintre ei sunt necesite și tratamente, nu doar psihoeducație, psihoterapie. Deci tratamente inclusiv medicale. Din experiența noastră care avem cu lucru cu copiii din municipiul Chișinău, o mare parte o să fie ca să asigurăm accesul în timp. Eu am spus asta și în cadrul Comisiei Drepturile Omului, nu de mult în audierile publice și o repet că dacă să fie efectiv măsurile de corecție, atunci o să trebuiască să fie și inclusiv la anumite etape condiții protejate. Nu știu, eu, noi ne stărăm să evităm condițiile de tip închis sau semi-închis, prezăm alte feluri de perspective, dar dintr-un punct de vedere terapeutic, ca să poți interveni de lungă durată la copilul care are o tulburare de comportament, plus foarte mulți, 9 din 10, sunt dependenți de droguri. Și aici complică încă una, pentru că noi avem nici serviciile acestea pentru copiii minori. În psihiatria nu îi primește că el e drog dependent, narcologie îi primește de la 18 ani. Și avem acum, la noi, avem în listă, eu pot să vi le spun pe familie, minim 12-13 copii care sunt mutați dintr-o parte în alta și nu îi primește niciun serviciu care există și îi rămân practic fără asistență. Deci, ca să asigurăm accesul de lungă durată la tratamente, la psihoterapie, la psihoeducație, o să fie nevoie de anumite anturaje protejate, unde copilul nu are acces la substanțe psihoactive, unde copilul lucrează zi de zi cu specialistul pentru a asigura un fel de continuitate și la alte etape în alte măsuri mai puțin restrictive, ceea ce iar studiile ne arată la nivel internațional e că trebuie să fie totuși modele bazate pe comunitate, dar cu supravegherea necesară pentru asigurare a protecției. Alt moment e cu statistica. Noi avem niște statistici în domeniul medical și aici sunt de acord cu, avem niște discrepanțe la nivel regional și internațional cu statistica moldovenească. Eu nu știu dacă o să-mi permit acum programul să arătăm, să arăt niște cifre, dacă colegii din tehnic să văd cifrele la ecran. Da, eu aici vă arăt totalizatorul un pic mai mari, poftiți? Face mai mare. Așa. Vă arăt totalizatorul pe statistica pentru 2021 deja, în toate cifrele pe Republica Moldova și copilașii cu tulburări devianțele astea o să fie iată aici, dacă se vede pointerul meu, așa, iată, la F91.2 nu e diagnosticat, tulburări de conduite asociale și sociale. Asta e potențial, aici sunt și alte tulburări.
Iată să vedeți că copilașii avem aici împreună, dacă ne uităm, doar 633 de copii raportați pe țară, dintre care, ca să înțelegeți, la nivel regional, majoritatea de tulburări de comportamente deviante, care este o noțiune nu medicală, dar socială, și tulburări de comportament, care este un diagnostic medical, deci majoritatea sunt legate cu consumul de substanțe psihoactive. În regiune, Germania are 500.000 de copii puși la evidență oficial cu consum. Copiii am vedere până la 18 ani. 500.000 din 82 de milioane, ceea ce face aproximativ o rată de 0,6% din toată populația adultă și copii totală. La noi, dacă o să vedeți în jos aici pe copilași, zero. La noi nu se documentează cazul. Din păcate, pentru că mai ales cei care nimeresc în turculița de 16-18 ani, până la care au și drog dependență sau și dependență de alcool. Și uitați-vă o anomalie statistică. Avem în mediul rural, am diagnosticat 107 copilași cu tulburări de consum. În mediul urban, unde de fapt e mai mare rata de tulburări de comportament la copii, nu diagnosticăm nici, nu avem nicio cifră. Deci, colectarea și nivelul de referință reciprocă și sistemul național de referire trebuie să includă neapărat serviciile de sănătate mentală, pentru că foarte des, și asta este realitatea, știința îi reflectă realitatea, foarte des copiii aceștia și din cei care am lucrat noi au condiții de sănătate mentală diagnosticabile și au nevoie de tratament specializat. Mai au cu cifre din regiuni mai de aproape, cei ce suntem cultural mai aproape cu Rusia. În Rusia avem nu mai vorbim de rata de suiciduri legate tuturor de comportament, dar în Rusia avem în jur de aproape 1.921.000 de copii care stau cu alcoolici, cu psihoze alcoolice, la evidență noi avem zero. Și multe din delicvență, deja încălcări din lege, în studiile controlate ne arată legate. Domnul Astrahan, noi vă mulțumim pentru prezentare, cu regret trebuie câte o leac să închidem ședința. Deci mesajul este că trebuie inclus în mare parte specialiștii din domeniul sănătății mentale, pentru că, din păcate, altfel, efectiv, domnul Strahan, eu vă mulțumesc în primul rând pentru că ați introdus discuția asta despre devianță versus delicvență și cum noi, în general, definim devianța, că la moment e statut legal, dar asta mai degrabă priviți ca printr-o perspectivă de sănătate. Și e tare important lucrul ăsta. Propunerea noastră ar fi să revenim săptămâna viitoare, domnul ministru, dacă e bine sau e prea curând, sau peste o săptămână. Am putea săptămâna viitoare? Sau peste o săptămână? Să ne pregătim mai bine un pic. Haideți atunci peste o săptămână, noi o să venim cu, sau stabilim acum. E bine, miercuri la 12, pe data de 16. Notăm așa. E miercuri. 16. Până atunci, eu vă propun să expediați pe adresa comisiei lucruri care credeți că trebuie clarificate din perspectiva dumneavoastră și să le discutăm acolo. Lucruri gen, păstrăm legea, nu păstrăm legea, putem modifica 143-270 pentru a extinde sau nevoie de un mecanism de referire de la zero și o hotărâre de guvern de la zero, devianță, delicvență, trebuie să lămurim ce avem în vedere prin devianță, extindem definiția, ce avem în vedere pe delicvență, ce statut au cei care au comis și au fost pasibili. Deci așa, după discuția de azi, cred că toată lumea are niște gânduri care trebuie să le procesăm, niște lucruri care trebuie clarificate, reveniți, vă rog, la noi cu un e-mail, noi le punem cap la cap și după care mai discutăm încă o dată, deja concret, pe lucrurile care considerăm că trebuie schimbate, revizuite și lămurite. Da, mulțumim mult, colegi, ne revedem pe data de 16.
cele bune.